Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod Wings and Dreams. Astăzi, ce facem azi? Vă arătăm o jucărie nouă. Astăzi suntem la aerodromul Clinceni, de fapt și de drept. Da? Am avut o filmare aici deosebită. Alături de George Rădaru? Da, cu echipa Nu de neg. aici. Și apoi ne-am dus să mâncat ceva și ne-am întors cu chef de treabă. Pentru că eu cu Maria astăzi am venit cu un avion aici și Bogdan a venit cu o mașină, nu? Atât s-a putut. Și cum era, Atât mă? s-a putut. Bogdane, cum era? Povestea noastră Începe cu el. Da. Când ai un avion, realizezi că îți mai trebuie încă unul. Exact. Dacă e în serviciu, dacă nu are combustibil, dacă e murdar, dacă e la mentenanță, ai neapărat nevoie de al doilea avion. Corect. Deci să facem repede un summary. Am mai cumpărat un avion. Asta este adevărul. Ce avion este, nu? Vișiniu. E un avion vișiniu, e un tractor, e un, nu știu, cum vrei tu să-l numești? Băi, asta este o treabă sănătoasă. La ce concluzie am ajuns eu? Că avem două avioane, ca și când ar avea un om două mașini. Un Mercedes și un tractor. Da. Băi, tractorul nu te lasă. Merge în orice condiții, oriunde ar fi, și destul de ieftin. În weekend e Mercedes-ul. Este poate un avion mai reliable care se potrivește mult mai bine activității noastre. Eu nu i-aș spune că este tractor, este diferența de celălalt, într-adevăr, poate fi un Mercedes, ăsta este undeva un fel de Land Rover Defender vechi. Ăla mai vechi, cu motor de 2.5, bă, care chiar te bazai pe el, știi, avea cuplu 600 Nm. Cât are asta motorul? Ăsta are motorul de 8850 de centimetri cubi. Și consumă într-o oră 60 de litri. Consumă între 40 și 60 de litri. Cam atâta Adică consumă. tot. Da. Spre deosebire de celălalt, de Diamond, ăsta merge cu benzină de aviație, cu avgas, 100 LL, așa îi spune. Deci are cifra octanică 100. Noi am vorbit de treaba asta 5 minute, ne-am spus ce avion e. N-am zis? N-am zis. E un Cessna 182 Turbo 182. Este un Cessna Skyline. De fapt, numele de cod e Skyline. Din 2013. Așa, are 530 de ore zburate până acum, deci e corect, relativ, aproape nou, aproape ca nou. și în utilizare. Hai să facem un Hai să, da. Dar pentru ce l-am luat? Pentru că atunci când avionul e plecat și compania mai are nevoie de încă un avion să de transportul oamenilor pe distanțe mai scurte, adică în România sau zonele limitrofe. Ăsta este mult mai rentabil, este de 2-3 ori mai ieftin să-l operezi decât un Diamond. Decât 62, da. Da, și merge este pe mult mai câmpuri, merge pe iarbă, pe aeroporturi micuțe. Corect. Unde 62 e cam sughiță. Da. Și asta înseamnă că noi o să facem mult mai multe chestii Hai să mișto arăt aici. pe canal. Exact, o să avem și content Adică mai variat. o să fie... Este o aeronavă mult mai versatilă și mult mai capabilă. Este potrivită pentru România, nu? Dar în același timp e o aeronavă care este mult mai greu de pilotat. Adică am apucat să zbor o oră jumate, să-mi fac trecerea pe avion până acum. Față de Diamond, unde cu două degete ții așa și faci ce vrei, la ăsta... Bă, ăsta e de bărbați, mă, Asta am vrut avion să zic serios. și eu. Mă. Dar ce? Da, este. E avion de bărbați. Hai să facem un ocărau, nu? Uite, are un spinner mare, spre deosebire de Diamond. Elicea, spre deosebire de Diamond, e din metal. Are una singură, nu două ca la Diamond. Am zis motorul foarte mare, 230 de cai putere, să știți. Motoarele astea ajung la 350 de cai putere, în ăsta are 230 de cai putere. Este D-rated ca să fie mai economic și mai fiabil. El dă cai ăsta la 2400 de ture, nu? Corect, da. Adică pentru motor benzină 2400 de ture este foarte relaxat, foarte jos în ture. Exact. Când vine cineva și zice că are 650 de cai la mașină, îi scoate la 7000 de ture sau nu știu dacă ăsta îi scoate la... Probabil că dacă cu motorul ăsta, dacă te-ai chinuit și ai pune turbină pe el, l-ai face de 1000 de cai. O chestie foarte mișto pe care nu te aștepta să o vezi la o Cessna, anti-icing. Cu lichid. La 62, cu TKS, aici, în spate pe profundor avem, sau pe stabilizator. Da. Dar hai să spunem ce e așa special la acest sistem. Nu știți ce? Ce e așa de special? Deci acest sistem este montat în urma unui STC. Este o modificare aprobată de producător. FAA. Da, nu e venit direct din fabrică cu chestia asta, e montat ulterior. N-am zis și noi, din ce e făcut? Tablă, tată. Avion, serios. Ce avem aici? Rezervoarele. 43 de galoane pe fiecare parte? Da, mai încolo sunt. Așa. Ce avem aici? Mai, du-te mai încolo. Ce avem aici? Așa. Rezervoarele. Da? Da, avem două rezervoare, unul în stânga, unul în dreapta. Avem flapsuri, care sunt flapsuri Fowler, dar intrăm în detalii care nu cred că e nevoie să intrăm acum. Bă, și uite Cea ce mai am evidentă zis. treabă, are doar două uși, nu mai are ușă pe spate. Corect, dar... Are doar 4 locuri, nu mai are 7. Da, dar mai e o treabă evidentă, are aripa sus, nu mai are aripa jos.
Diamond nu găseam Maripa, bine spui. Da, are tren fix, nu are tren retractabil. Avea, să știți, și aici pe roți, avea carenajele ca în față, dar le-am dat jos pentru că nu poți să te descurci cu ele pe pistele din România de iarbă, nu sunt încă suficient de bune. Și na, se rupeau cu totul. Hai să Are continuăm bagajul în walk-around-ul spate, rapid. nu are bagajul în față. Uitați ce frumos scrie aici Cessna. Băi, când vezi logo-ul ăsta, știi că e o treabă americană, este o treabă serioasă. Dar e o sculă reală. E o sculă reală. Avionul Skylane ăsta- TC, turbocharged, de acolo vine, care Avionul turbină. ăsta ca și design a fost făcut prin anii 50, 60. 60, e Și la e- fel de butucănos, la fel de slab aerodinamică în anii respectivi, cu avionică mai nouă, cu partea de electrică mai nouă. Dar e un concept demonstrat, care nu te lasă la greu Corect. și în toată lumea se zboară avioanele Cessna care sunt cu același design ca în anii 50-60. Da, pentru că Dacă merge, de ce să schimbi? exact, if something works, why would you fix it, știi? E un concept dovedit și dacă este fiabil și este relativ ok din punct de vedere al operării, deci să nu-l folosești, să nu mergi mai departe. Cu Gata. avionul ăsta o să vă luăm clar la zbor cu noi, pentru că nu contează de ce. Da. Ăsta are centuri cu airbag-uri. Da, are airbag-uri în centuri aici. Frumos, adică e chiar mișto treaba asta. Să ai airbag în centură. Ca și design este foarte asemănător cu Cessna 172, numai că este mai mare, mai puternic, mai potent și mai capabil. Ca și caracteristici de zbor este puțin mai dificil decât Cessna 172 și nici eu nu l-am deprins încă, iar ca și controle este mult mai complicat decât Diamond-ul. Deci necesită workload mult mai mare și trebuie să ai grijă de motor. De la pornire până la operare și la oprire tot e manual. Deci Tot nu mai este mergi manual. ca la o mașină sau ca la Diamond pe buton și pornește. Nu. Aici reglezi cât aer intră în motor, cât benzină intră în motor în combustie, unghiul pe elicei, tot e făcut manual. Și noi în timpul zborului urmărim temperatura la cilindri, temperatura în chiulasă, temperatura în turbină, toți sunt parametrii pe care îi urmărim constant, dacă nu uităm. Băi, este un motor într-adevăr care are zero electronică în el. Deci chiar nu are electronică, sub nicio formă. Motorul ăsta nu are electronică în el. E Deci nimic, e nici pe aprinderea direct. nu este electrică, este pe magnetouri, dacă știți. Olsitul avea magnetouri. Are un design foarte vechi, dar este un concept dovedit care merge. Asta este ceea ce contează. Și noi asta aveam de la un avion, pentru că Diamond-ul, de exemplu, acum ai mentenanță. La fiecare 50 de ore avem o mentenanță, fiecare 100 de ore mentenanță, care e complicată, e anevoioasă, cu ingineri, cu un alta. Corect. La asta la 50 de ore sau 4 luni, îi schimbăm uleiul și filtrul de ulei. Da. Ce se poate mai simplu? Bun, hai la auto. În concluzie. De motoră, vreau să remarcați un lucru. Când am început proiectul ăsta, așa mă gândeam prima dată că o să prizim primul avion. Și vreau să remarcați cu ce lejeritate vorbim acum și cât de relaxați suntem. Da. Da, nu știu nimeni Așa, câte clipuri ție. am filmat și le-am aruncat la gunoi, pentru că eram Că eram vai mama noastră. mama noastră. Vai, mama noastră. Avem Garmin 1000 înăuntru, ca la celălalt, aceeași avionică, 60.000 de euro bucata. Pilot automat. Pilot automat, are și pilot automat, într-adevăr. Nu are sistem din ăla, dă-ți mișcă el coada singur. Da, ai pilot care face de asta în timpul zborului. Și în rest cam atât, adică E foarte cât confortabil. merge? 900 de mile, nu? Da. Adică nu avem ce vorbi foarte mult despre el, ăsta e avionul, e basic. Băi, Da. geamuri, poți să deschizi geamul, stai Poți așa să cu mâna, deschizi Mâna ca și și mâna. este cu un, brățara pe geam, așa. mai e un avantaj foarte mare la avionul ăsta, faptul că, bă, nu te bate soarele în cap. Deci serios, chiar nu te bate soarele în cap și chiar stai la adăpost. Adică astea sunt și cortine și jaruzele și aripi. Da. 3 da. în 1. Este un sentiment de premium, dar nu este dus la extrem, cum e în Diamond. Dar este un sentiment de build quality, de well built, știi? Adică e construit bine, e aici construit vreau să te sănătos. contrazic. Așa. Adică nu e o chestie generală la Cessna 182, e la ăsta. Pentru că poți să-ți cumperi Cessna, cum multă lume spune, la 30.000, 50.000 de euro, în care simți că nu mai ești în alea viață. nu mai e, da. Sau poți să-ți cumperi un Cessna, similar ca și design și ca și model, la de 10 ori, 15 ori mai mulți bani. Corect. Corect. Da, cine crede că o Cessna e 50.000 de euro are o problemă mare. Adică, pentru de că exemplu, uite în spatele nostru, unde e planorul ăla, Da. ăla a fost, zicea George, 10.000 de euro nou. Nu, 110.000 de euro. a fost nou. Da, un planor, care nici nu are motor. Deci 110.000 de euro un planor. Da. Așa că... Bă, Păi e nu știu, e avion. cam, știi care e diferența de să vă spun eu. Este ca atunci când îți iei un Mercedes E-Class de 7.500 de euro, care are 800.000 de kilometri și a fost taxiu, dar ăla încă merge, așa, și îți iei un E-Class nou. Cam asta este. Asta e părerea mea, asta e diferența. Grea viața la câmp. Greu de Sunt prea multe lucruri aici. boi de noi. Dă-i, 1, 2, 3, trage-l. Off, da? Și acum dăm la automat. Both. Așa.
November 908, Tango Charlie, rulajul, rămânem în tur de pistă. November Tango Charlie, liber rulajul, așteptare 06. Late jammers, and I'm still throwing tantrum. I'm set to roam around the planet, where they know the songs and they chant them. The vision turns. La mie mi-e cald. Cred că de șmecher să mergi cu Cessna. Așa eram tot timpul, cu mâna afară. Dar chiar e bine, să știi. De mâna pe stânga, că facem viraj stânga, n-avem semnal, da. Da, dai semnal, exact. November Tango Charlie, data de plecare. Decolarea Tango Charlie, ce intenționați? Ture de pistă, November Tango Charlie. Scos. Liber decolare. Liber decolare, November Tango Charlie. Ce tare a fost! Da, bă, zborul de asta s-a încheiat și cu o ploaie și cu o furtună. Uite că Deci cel mai bun lucru să încheie cu o ploaie, pentru că înseamnă prosperitate. Da. Crește pateul. A zburat de dimineață, a zburat David, a zburat Ben, am zburat și eu, chiar toată lumea a zburat azi. Ce înseamnă să ai Și nu s-a stricat avionul. jucăria acasă? Și mai avem gaz. Băi, super mișto. Noi am avut un zbor, sau pentru mine a fost super ok zborul, pentru că am văzut și eu cum se face manevrarea, cum se aterizează mai lin avionul. Sper că mi-a ieșit. Ți-a ieșit, s-a văzut. Da, nu, a fost bine, a fost bine. A fost bine. Gen, David, zic că a fost bine. Nu, a fost bine, a fost bine. Practice makes it best, dar atâta timp cât există improvement, da. Perfect. Cam Uitați asta cum a fost. arată o cheie de avion, apropo. Cu asta o bagi în contact, dai la automat, te rogi să pornească. Nu e vorba că nu e motorul burcă. E cine nu știe să pornească, Pe canal așa. la gaz. Și mai e o chestie la Lycoming. E bine când e cald să stea unul la aripă să vadă că dacă e necat și dai la cheie și pornește și tu ai luat cheia, s-a oprit, dar a început să ardă, arde acolo în... Da. Oh my God! Ține-te tu pe frână, te rog. Așa. Unde ai? Așa să vedem. Avem aici. Unde ai cheia? Aici. Ok. Dă-i la pompă.
Acum să uite toată lumea. Ți-a luat undeva fuel flow? Da, acolo, sus. Hai, eu. De bine. Că Cu știi că asta- apeși de scânteie și nu Închis, pleacă. deschizi ușa de la bagaje, închis, deschizi ușa de la ușă, de la Ușa de la pasageri. ușă. Așa. Deci asta, ce e de Dacia 1310? Bă, seamănă cu aia de 1310, da. Da, chiar seamănă. Așa e Mai știți cheia. când a spus David în primul videoclip l-a postat pe canal? Da. Iala! Și asta e cheia de la unde bagi lichid TKS. Băi, ăsta a Hai fost să- episodul de astăzi. Eu sper că v-a plăcut. Am avut o zi extraordinară astăzi, serios spun. Chiar m-am simțit foarte bine. Chiar așa. Am avut un vibe extraordinar pentru că am văzut iarbă verde. Mie îmi dă un boost de mult foarte mult verdeața, serios spun. Și oamenii pasionați de avioane și avioane zburând toată Și ziua. a fost tras fără să avem vreun plan, ca să idee. Și cam așa arată o zi din... Deci, noi am venit să zburăm, am venit chiar să zburăm avionul, Da, să ne cu învățăm asta cu ne el. ocupăm. Și de final vă salutăm și uitați câtă lume e implicată în ce se întâmplă. Și acum. restul a fost inclus. Caramagarului? Exact. Nu știu. Hai că facem Benu acum un TikTok cu noi. Penibil dansul ăsta. Da. Uite. Ce mă burlanul ăla? Păi un burlan, ăsta e burlan de apă. Uite. Burlan Băi de David, Da. motor Motor, de motor. 9 litri aproape, 6 copii la masă. Corect, 6 copii la masă, toți activi. Unii ies cu câinele la plimbare, cu Lesa. Alții plimba Noi ieșim avion. cu- De aceea ai obosit? A, nu. Așa merg eu. Bă, Bogdane, ai aterizat așa de bine, încât la un moment dat a venit unul cu o extra așa deasupra noastră și s-a văzut așa de mișto că... Ai fost ăla? Maria este extra flămândă. Și când este extra flămândă, de asta face. Băi, De acolo ești, mă? Nu pot lua. Da, ce vrei să faci cu ea? Ha? Bea.